la Bruxelles, Antwerpen și Liege, pe două stadioane din capitala Belgiei, dintre care unul Heysel, și în celelalte două orașe pe care le-am pomenit, la Sclessin, în suburbia Liejului, și la Antwerpen. E bine, 4 echipe au participat și la această ediție. Belgia, țară gazdă, pentru prima dată la un turneu final, RFG-ul pentru prima dată la un turneu final, Ungaria și Uniunea Sovietică. Calificările s-au jucat în două stagii. Faza grupelor a avut loc în 1970 și 1971, iar sferturile de finală s-au jucat abia în 72. Au fost 8 grupe cu câte 4 echipe fiecare. Meciurile s-au jucat tur-retur. Victoriile valorau 2 puncte, egalul 1 punct, iar înfrângerea nimic. Numai câștigătoarele grupelor se calificau în sferturile de finală. Sferturile de finală se jucau tur-retur, iar câștigătoarele sferturilor ajungeau la turneul final. Campioana în titră era Italia, dar ea nu s-a calificat la acest turneu final din 1972. Asta înseamnă că Italia era campioană europeană în 68. Bun, meciurile au fost așadar următoarele. La Antwerpen, Germania de Vest a învins Belgia 2-1, iar la Bruxelles, pe stadionul Emile Verset, URSS a bătut Ungaria cu 1-0. În finala mică, la Sclessin, Belgia-Ungaria 2-1, iar în finala mare, la Bruxelles, pe Heysel, Germania de Vest, Uniunea Sovietică 3-0. Asta a fost turneul final din 1972. Golgheterul turneului a fost Gerd Müller. Germania de Vest 4 boabe, nimeni n-a reușit să marcheze în rest mai mult de un gol. Echipa turneului: Evgeni Rudakov, URSS în poartă. Fundași: Revaz Joduhashvili, URSS. Franz Beckenbauer, RFG. Murtaz Kurtschilvala, URSS. Și Paul Breitner, Germania. Mijlocași: Uli Hoeneß, Günther Netzer și Herbert Wimmer, toți RFG. Atacanți: Raoul Lambert, Belgia, Jupp Heynckes și Gerd Müller, Germania de Vest. Și un campionat net dominat de SSL-i, care s-au impus, spuneam, cu 3-0 în fața URSS-ului, 2 goluri Gerd Müller și 1 Wimmer în finală. Bun, dar nu o să mai coborâm mai mult în istorie. Deci 1972, de atunci n-a mai participat Ungaria la un turneu final de campionat european.